Sar. Bă, dar asta e primul episod. Pai. Și tu mai rău. Bine, eu 4 minute. Și bă, ține mai mult, bă, ține 10 minute maxim. Ce avem? Mamă. Hai. Bravo. Bă, dar eu vreau... Dă-i admin. De ce? Bă, eu aș zice că mai corect ar fi să vi dau voie pe Răzvi și să le iau eu pe Ștefi. Ștefi, hai mă, păi așa, bagă-mă cu tine și altul pe Răzvi. Hai mă, nu fi. Hai să te văd. Că n-ai vrut să facem schimb. Bă, mai... Vă fac să fac, bă, Dani, bă, bravo. Bă, Eu am terminat și pe ăsta, Doamne, pe pataș. Bă, Mihai, mai târziu ne ducem pe Discord-ul, da? Voi vă ziceți. Că e și David și Răzvi, știi? Da, da. Bă, dă-l pe David. Bă, ești Nesi. Hai, du-te de aici și dă-l pe David. Hai, că ești Nesi. De ce mă băgați la voi? Nu e corect, frate. Bă, vezi că tu te băgați, nu mai ții minte, ai probleme de... Ce? Am spus atunci până să vină David. Da. De aia. Pentru că acolo am fost. Da, să știi. Să câștigă și nu-i place să câștige. Da, văd. E 3-1, văd. A, ce bun ești. A scos-o. Bă, nu mai face click ăsta, clickbait. Ce copyright? Coca-Cola sponsor me? Bă, zombie! Bă, 10 minute i-am spus. Bine. Advance to open. Bună, bă, iată. Bravo, David. Da. Da, ever and ever. Ever and ever. Hai, bă! Hai! Dă-te-i, frate, poate, unde te duci cu ea singur? Hai, da, Dani, pas. Live-ul ăsta? Bă, păi tu faci live sau... Da. De-am ceva mai tare, eu nu fumez, eu am zombie, eu sunt zombie. Dacă nu vedeți. Bă, eu stau meciul ăsta, după aia mă duc la ei, că dă spa și na. Ce la fel? Meciul ăsta, doamnelor și domnilor, nu m-am facem, ne pare rău.
N-avem, Eu de și ăsta. nu poți lucra cu condițiile astea. Pa, Dar trebuie să lucrăm, n-avem ce face. ce foaie, mă? Ești era bun. Ne pare că e un video așa de scurt, dar o să facem și mai lungi. Nu, nu. Nu, că nu îl băgăm pe Eu canal. nu o să fiu mereu. După aia facem un live? Facem alt live? Cred că faci. O zi tu, eu zi eu. No, hai, veniți pe Discord-ul. No, pa, doamnelor și domnilor, ne vedem la o video următoare. Salut! Nu mă, hai. Bine, eu nu mă duc pe Discord, eu nu mă duc pe Discord, ăla mă Eu mă pierd. duc, bă. Hai, vii dacă vrei. Dacă nu, nu. Eu nu. Ce dat?